Seară bună! Sunt Alexandru Bușil, președintele Asociației Enabled Emotions și cred cu tărie că fiecare om are normalitatea lui. Restul e nebunie. De 15 ani sunt psihoterapeut și de 4 ani de zile, alături de colegii mei, am decis să îndrumăm pe oameni, poate pe cel mai greu, dar și cel mai frumos drum, drumul către sine. Am început să facem acest lucru prin intermediul proiectului Cortul Terapeutic. De 4 ani de zile, timp de o lună, în fiecare an, transmitem oamenilor de pe plaja din Vama Veche faptul că dacă mergi la psiholog, nu înseamnă că ești nebun. Dar vrem mai mult de atât. De aceea ne-am apucat să construim caravana terapeutică. Vrem să ajungem la și mai mulți oameni, de aceea vrem și vă rugăm să ne ajutați pentru a pune caravana pe drum, acolo unde îi șade cel mai bine unei caravane. De ce facem aceste lucruri? Foarte puțini români au încredere în psihologi, psihoterapeuți sau în procesul de psihoterapie. Peste 2 milioane de români suferă de depresie și asta e doar din cazurile care au fost deja anunțate. Cine știe câte alte cazuri ar mai fi? Și mai avem un motiv. O să vă spun o poveste. Este scurtă. Și personajul o să-l numesc Maria. Maria s-a prezentat la cabinetul de psihoterapie, obligată fiind de protecția copilului. De ce? Pentru că a fost găsită leșinată în casă de către părinți. Maria este o fată foarte inteligentă, este o fată foarte frumoasă, are rezultate extraordinare la școală, face voluntariat, este apreciată în comunitatea ei. Dar Maria se droghează. După mai multe ședințe de psihoterapie, Maria mi-a spus: de 3 ani de zile mă droghez la mine în cameră, fumez marihuana și asta se simte, are un miros puternic. Abia acum m-au văzut părinții când am leșinat. Maria plângea când îmi spunea aceste lucruri și nu vă ascund. Am plâns și eu alături de ea. Înțelegeți de ce vă cerem ajutorul? Pentru că ne dorim să preîntâmpinăm astfel de drame sufletești. Putem să îi învinovățim pe părinții Mariei. Putem să o învinovățim pe Maria. Putem să dăm vina pe sistem. Putem să învinovățim societatea. Putem să dăm vina chiar și pe Dumnezeu. Dar dincolo de a da vina pe cineva, ce facem? Vă spun ceea ce am făcut noi. Din 2018 până în 2021 am transmis mesajul nostru că dacă mergi la psiholog nu înseamnă că ești nebun la mai bine de 3300 de oameni. Am interpretat peste 1500 de chestionare, am printat peste 10.000 de materiale promoționale, avem o emisiune la radio din 2020, în fiecare marți de la orele 20, vă invit la Radio Tananana. Am organizat peste 15 workshop-uri cu teme de psihoterapie și 2 concerte caritabile. Ce ne dorim să facem? Anul acesta sperăm să ajungem în cel puțin 2 orașe cu caravana terapeutică. În 2022 vrem să ajungem în 20 de orașe, iar în 2023 în 30 de orașe. Caravana ne va oferi mobilitatea de a ajunge la și mai mulți oameni și, cel mai important din punctul meu de vedere, vom reuși să le oferim oamenilor 2 ședințe gratuite de psihoterapie la ei, în orașul unde locuiesc. În acest an, la cortul terapeutic, primii 2 oameni care au venit erau 2 tineri, o adolescentă de 17 ani și un tânăr de 21 de ani. Amândoi cu cel puțin 2 tentative de suicid. Adolescenta de 17 ani ne-a spus: mie mi-au și spus părinții că ei nu m-au dorit niciodată. Plângea și ea. Acești 2 tineri au plâns la cortul terapeutic, dar au plecat zâmbind, pentru că au aflat că ei nu au nicio vină, că nu e nimic în neregulă cu ei și că toate aceste tendințe suicidare, de fapt, sunt efectele cauzelor, atitudinii și comportamentelor părinților. Acești copii, acești tineri știu acum că nu e nimic în neregulă cu ei. Vrem ca mesajele noastre să ajungă la și mai mulți copii, la și mai mulți tineri, dar mai ales la și mai mulți părinți. Și putem face asta prin intermediul caravanei terapeutice. Oamenii trebuie să afle înainte de 40 de ani că
exprimarea furiei prin agresivitate nu este un lucru normal. Și 1000 de euro din partea dumneavoastră ne vor ajuta să terminăm caravana. Mai avem tâmplăria de făcut și să o colantăm. Eu nu mai vreau cliente în cabinet ca Maria și nu mai vreau în niciun cabinet din această țară. De aceea am ales să facem ceva dincolo de a da vina. Atât cât putem, facem. Și vă cerem ajutorul să facem împreună. Mulțumim!